Dancing on the beat. Oh, we cannot face the open road. We'll always wind away. We read between. Bun venit în realitate, un loc rece și pervers. Doare tare adevărul prezent în fiecare vers. Un loc în care ultimii ajung în fruntea țării, unde banii tăi sunt în conturi la toți. Infractorii caut schimbarea zi de zi și te amăgești că e mai bine dat tenis, că timpul trece doar ca să uiți de tine și de problemele ce stau pe cap. Ca o șapcă unde prietenii te vând doar ca să fie cu o fată. Locul în care mergi la magazin cu gândul ca să fugi. Dacă merge altura, tu de ce să stai și să înduri? Ai nimerit în România, parcă în mileniu 3, un loc de care îți e drag mai ceva ca decât cei. Vrei să schimbi ceva, dar nici tu nu crezi că mai poți, când vezi că oriunde te duci o să dai doar de host. Ce la rândul lor visau odată la schimbare, dar au realizat cu timpul că e un efort prea mare. Nu sunt măsură să judec, poate o să fiu la fel cândva, când o să mai lupt pentru dreptate, ci să-mi hrănesc familia. Nu vreau să mă grăbesc, încă mai visez la speranță. Am aceeași dorință ca fratele meu de la distanță, ce-a plecat la străini ca să strângă o para, să-și facă un viitor undeva în țara sa. Da, e greu și nu mă refer doar la mine, nu mai avem mineri, industria-i în ruine, tinerii pleacă departe ca să-și facă un viitor și uită de unde au plecat, de al nostru tricolor, de inima ce bate cu același gaz firesc, ce încă speră la un viitor. Pe tărâmul românesc bunicii mor părăsiți în jec și în alții lăsați de nepoților ce îndură foame. Încă mine plătim cât nu face pentru a fi îmbrăcați cu o zdreanță. O să ajungem într-o zi să plătim taxă pentru viață. Sperând că o să fie bine, mai dispare încă un an în care ai muncit din greu să pui bani pe bani. Ai trecut prin frig, dar tot speri la răsărit și te amăgești pe zi ce trece. La nesfârșit se schimbă generațiile, păcat că nu și gândirea ceva a pune într-o zi la fel ca și omenirea. Alții raptă în cocioabe, deghizate în cocioabe, ce zic că își permit orice și că au bani pentru toate, dai greșit.